Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, te invit cu drag și pe Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Ai link în primul comentariu. La baza pachetului avem faetonul și doiul de bâte, o conexiune cu zodia Rac mai avem aici, dar și o conexiune cu zodia Leu. Discutăm și despre o perioadă în care, uite, se întâmplă anumite lucruri diferite în viața ta. Poate să fie, uite, și faptul că îți planifici o călătorie îndepărtată. Unii dintre voi poate chiar vă faceți niște planuri pe un termen lung, dar mai văd aici pentru unii și un fel de succes asigurat. Tot faetonul pentru voi poate să reprezinte și faptul că sunteți într-o perioadă în care reușiți să vă găsiți un echilibru între minte și inimă, reușiți să vedeți lucrurile mult mai clar în jurul vostru și, de asemenea, tot acest faeton poate să reprezinte și o perioadă de putere pentru tine, pentru sufletul tău. Faetonul ăsta mai poate să însemne și faptul că îți faci niște planuri, da? Niște planuri foarte bine puse la punct. Mai văd de asemenea și o persoană foarte determinată aici, da? Parcă e cineva care tot a stat, a trecut prin provocări, a trecut prin tot felul de lucruri ciudate și în acest moment, bineînțeles, vine către tine. În acest moment acționează, da? E gata să facă ceva, e gata să acționeze cumva. Da. Hai să vedem în plan personal. Avem Regina de Spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Putem să discutăm și despre o perioadă în care tu, în plan personal, vezi lucrurile mult mai clar. De asemenea, putem să discutăm și despre o perioadă în care îți faci niște planuri. Uite, Regina asta de Spade poate să reprezinte și faptul că îți faci o oarecare ordine în casă, în familie, poate să reprezinte și o persoană care e ceva mai dură din fire, însă pentru alții poate așteptați un răspuns legat de acte pentru casă. Apoi avem Cinciul de Spade, deci văd o persoană aici care face o nedreptate sau o persoană care își urmărește interesul. Pentru alții mai putem să discutăm și despre cineva care profită de o anumită poziție în care se află. Uite, cineva care ridică sabia. Ia să vedem noi despre ce e vorba. În primul rând cu Regina de Spade. Avem bârfe și copilul, da? În plan personal. Aici niște discuții ciudate, fie legate de un copil, fie un sfat pe care îl oferi cuiva. Mai simt aici pe cineva care parcă nu mai are răbdare, da? Cineva care nu mai are răbdare cu tot felul de copilării, cineva nu mai are răbdare să aștepte, dar pentru alții poate să fie, uite, și un adevăr pe care îl aflați de la o persoană. Mai văd și o femeie agitată. Hai să vedem Cinciul de Spade. Avem cadou și inconstanță. În plan personal, văd aici o surpriză pe care o ai. Fie legat de un cadou, fie legat de o propunere, de asemenea, tot în plan personal, poate să fie aici și cineva care vine și pleacă. Cineva care acum îți oferă ceva, apoi pleacă, te lasă. Uite, e ca o luptă aici, care mie mi-apare. Și avem gânditorul și absența. Deci cineva care se gândește aici la o absență sau cineva care se gândește să dea un pas în spate, cineva care se gândește să se retragă de undeva anume. Avem bani mulți, succes și consultantul. Deci o persoană care așteaptă. Da? E o persoană în așteptare, doar că e o persoană cam nervoasă. Dacă ești femeie, uite, poate să fie vorba și despre tine. Marea Preoteasă, în plan profesional. Aici văd pe cineva care
e mai secretos, mai misterios. Poate e o perioadă în care, nu știu, ești mai secretos la locul de muncă sau este o perioadă în care cauți tot felul de informații pentru un proiect, pentru ceva important și tot această carte poate să reprezinte și faptul că sunt niște secrete la locul de muncă, da? Sunt niște lucruri pe care nu le poți spune, cum ar fi un proiect despre care nu poți să vorbești până nu se lansează. Da? Dar mai văd aici și o persoană care știe mai multe decât spune. Apoi avem magicianul, hopa. Da, o legătură aici cu zodia Gemeni avem, zodia Fecioară, mai avem și zodia Pești. Posibil să fie vorba despre un proiect nou pe care l-ai în desfășurare. Pentru alții poate să fie vorba și despre o persoană care își face tot felul de planuri, tot felul de strategii. E o persoană aici mai vicleană din fire, dar pentru alții poate să fie și o perioadă în care vă ocupați cu mai multe lucruri în același timp. Hai să vedem, Marea Preoteasă. Și avem așa, căsătoria și fidelitatea. Aici poate să fie, uite, și o înțelegere pe care ai făcut-o cu cineva. Este o persoană fidelă, e o persoană cu sufletul deschis, dulce, iubitoare, tandră. De asemenea, poate să fie vorba despre o persoană foarte sigură pe ea. O persoană care te adoră, o persoană care a pierdut ceva la viața sa. Aici, uite, din punct de vedere profesional, poate să fie o femeie care fie a pierdut ceva la viața sa și persoana aceasta e ca și cum își găsește speranță în tine, fie poate să fie un ajutor pe care îl primești de la această persoană. Este o femeie care te admiră, este o femeie care îți spune vorbe frumoase. Consultantul și plăcere, divertisment. Cineva care îți poate cere un sfat în legătură cu ceva anume. Litigii. Ei, e ca și cum se împarte ceva, se discută ceva important. Bun, hai să vedem surpriza. Surpriza, wow! Surpriza avem așa, cavalerul de monede, regina de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Surpriza aici poate avea legătură cu o propunere pe care cineva ți-o face. E o propunere din punct de vedere financiar. Sau poate avea legătură cu o persoană foarte sigură pe ea. Este vorba despre o persoană pe care te poți baza. E o persoană foarte serioasă. Persoana asta ți este alături indiferent de situație. Este o femeie foarte iubitoare, blândă, sensibilă, are puterea de vindecare, fie din punct de vedere energetic, fie fizic. Este o femeie extrem de prețioasă. Da? Și aici nu m-aș referi neapărat la planul fizic. Cineva care vine către tine cu un cadou, cu un pachet, cu o ofertă, cu un colet, ceva aici se petrece. Hai să vedem surpriza, cavalerul de monede. Și avem așa, inamicul și o femeie brunetă. Surpriza poate avea legătură cu o femeie cu părul închis la culoare. Este o femeie care te poate proteja de cineva sau poate să fie, bineînțeles, și o femeie căreia este teamă mai mereu, să nu fie trădată, să nu fie mințită. Cineva care, repet, e mai sensibil așa din fire. Dar, pe de altă parte, atenție la un hoț. Și cu regina asta de cupe. Regina asta de cupe e cu gândul la un drum, la o excursie, e ceva legat de lege, e ceva legat de niște acte, e ceva, bineînțeles, legat și de o hotărâre privind o călătorie, o vacanță pentru unii dintre voi.
Avem o împăcare. Da? Deci poate să fie și că te împaci cu cineva. Reiei legătura cu o persoană. Uite, avem bani mulți, jucătorii, o femeie blondă, o călătorie, o scrisoare. Ei, poate să fie, uite, o surpriză foarte plăcută pe care o ai cu cineva anume. Speranță și discuție în contradictoriu. Deci e o femeie aici care fie te vede ca pe un potențial inamic, da? Fie este vorba despre o persoană care se simte amenințată și atunci vine către tine să-ți ceară părerea. Dar mie tot îmi apare, da, această idee de împăcare aici. Ia să vedem ce spune acest oracol în legătură cu surpriza. Inele de logodnă, uniune, căsătorie, o iubire eternă. Deci, pentru unii aici poate să fie vorba despre o căsătorie, despre o relație importantă, despre o uniune de suflet. Avem o oglindă de aur, e o persoană mai narcisistă aici, în jurul tău. Iar apoi avem pasiune, chimie, a te distra cu cineva. Poate să fie și o prietenie, da, pe care o legi cu o persoană. Abundență. Și avem pasărea Phoenix și săruturile, da? O nouă fază, o iubire necondiționată. Poate să fie și o persoană care se transformă radical, o persoană care devine, știu eu, din dușman prieten. Hai să vedem ce spune tarotul meu în legătură cu situația asta. O zi plăcută, gelozie și o companie plăcută. Deci poate să fie aici, uite, o femeie ușor geloasă, dar care se liniștește. E ca și cum după ce primește dovada, după ce primește vestea, se calmează. Da? Avem piedici și realizarea dorințelor. Nu. Poate niște piedici pe care le-ai avut sau pe care le ai se duc, pentru că avem aici totuși că niște dorințe se realizează și avem o surpriză cu noroc la dublu. Ia să vedem noi ce spune acest oracol, ce spun frunzele de ceai în legătură cu surpriza. Cineva care are inima frântă, da, o inimă frântă avem aici, și apoi avem fluturele, care vorbește despre o schimbare către mai bine, o transformare foarte puternică. Și are legătură cu partea de carieră. Și avem dragonul. Fii atent sau atentă la deziluzie. Da? Totuși avem aici un curcubeu, ci că cea mai dificilă parte din această situație s-a terminat.
avem un inel rupt. O parte dintr-o poveste de iubire sau o afacere. Poate să fie vorba, uite, despre o colaborare care se rupe, despre o afacere care se rupe. Și se spune totuși să fii puțin atent și pe sănătate aici. Dar iar a apărut curcubeul ăsta. Da? Cea mai dificilă parte din această situație s-a terminat. Deci asta e mesajul. Iar apoi avem așa un os al dorințelor rupt. Dorința ta nu este garantată. Da, eu cred aici că e vorba de o schimbare care se petrece în viața ta. Poate inițial nu îți place, dar este clar că ea are o conotație pozitivă. Și avem papagalul. Atenție că cineva bârfește, da, despre secretele tale sau despre tine. Cineva vorbește ce nu trebuie. Ia să vedem ce spune acest tarot. Avem peștii, deci e ceva legat de încredere, de bani, mai multe drumuri, mai multe opțiuni și un fel de pedeapsă. Poate o persoană care se revoltă în legătură cu niște bani. Și avem câinele și coasa. Poate să fie, uite, o prietenie care se sfârșește sau o situație complicată care se sfârșește, da? Și deveniți prieteni sau prietene, poate să fie și asta, atenție. Florile, ursul. Vulpea, șoarecii și cheia. Aici, dragilor, surpriza are legătură cu un secret pe care îl aflați. E un secret legat de o persoană vicleană, o persoană care își urmărește interesul, poate e o persoană care are probleme financiare sau o persoană care urmărește să tragă de la tine ceva, să câștige ceva. Da. Hai să vedem și oracolul meu. Ce povestește în legătură cu situația asta? Avem non-culoarea negru cu mesajul întuneric. Chakra 3, putere personală. Luna iulie, cifra 7, zodia rac, zodia leu cu o bucurie mare. Luna februarie, cifra 2, zodia pești, zodia vărsător, o bucurie de departe. O bucurie mare de departe. Apoi avem culoarea verde cu mesajul fericire. Iar ultimul mesaj e intuiție, un noroc neașteptat. Deci e clar aici că din punct de vedere al surprizei, eu văd o bucurie mare. Da? E ceva ce tu intuiești, e ceva ce ți aduce fericire, împlinire. O să iau un ultim mesaj din acest oracol. Ce-ți va spune persoana asta? Mă gândesc la tine non-stop, nu o să știi niciodată cât m-a durut. Da? Deci e ceva important. M-ai uitat mult prea ușor. Te-am iubit mai mult ca orice pe lume. Deci e cineva care totuși are niște regrete aici. Da? Cineva care speră, nu știu, la o împăcare, cineva care speră să reluați legătura. Meriți tot ce este mai bun. Te caut peste tot. Deci surpriza are legătură poate chiar cu o propunere care apare. Și uite, ci că te iubesc. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.